Bună și bun venit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Magda pentru cei care nu mă știți. Ieri nu am mai filmat nimic pentru că m-am simțit foarte rău și am încercat de dimineață, dar nu mi-a ieșit. Așa că o să filmez astăzi partea a 6-a. Partea a 5-a sper să reușesc să o editez astăzi și să aveți videoclipul. Mi-am adus o mulțime de chestii pentru că în videoclip folosește ceva inimioare desenate, dar cum eu am foarte multe lucruri, m-am gândit că aș putea să folosesc de prin chestiile astea ce am aici și folosește niște cercuri negre cu cu alb, tot așa un pattern din acela alb, iar eu am chestiile astea luate de la Mandarin cu 2 lei, așa că astea au de toate culorile cercuri. Așa că o să încerc să folosesc din ele și mă gândeam că aș putea folosi totuși culorile pe care le folosește acolo, portocaliu și negru, dar în loc de inimioarele acelea mă gândeam să folosesc păsărele sau o pasăre sau ceva. Și atunci aș putea pune un punct focal, o pană. Încă nu știu, o să văd ce o să iasă din tot ce fac. Pentru că, după cum ați văzut, jurnalul meu e mult mai mare decât ce are ea acolo. Și trebuie să umplu toată chestia aia. Am stat să caut citate și tot ce trebuie pe aici. Sper să nu mai îmi ia 10 ore. Folosește acolo o hârtie de cred că e din aceea transparentă, portocalie. Eu nu am, dar am chestia asta care e o bandă din asta cu păsărele. E din material pentru împachetat, cred, sau ceva. Așa că o să o folosesc pe aceasta. Iar portocaliu pe care îl are ea e destul de strălucitor. Eu nu am decât chestia asta de la acrilicele. Asta e acuarelă. Trebuie să caut acrilicele de la Lidl. Pentru că acelea sunt permanente și poate mai strălucitoare, nu-mi dau seama. În orice caz, mă apuc, sper să și reușesc să termin astăzi videoclipul. Da. Am vrut să plec în oraș, dar priviți ce e afară. Așa că eu zic să facem puțină artă. Culorile acestea de Daco, acrilicele acestea pe care le am mai mici, nu e portocaliu, dar am galben și voi amesteca cu roșu acesta vermilion. Și vedem ce culoare ne iese. Așa că o să folosesc chestia aia. Eu folosește o hârtie cu un pattern cu alb cu negru. Sincer, eu nu am așa ceva aici. Mi-amintesc să am hârtii cu astfel de pattern-uri. Adevărul că ați văzut, putem face orice. Așa că dacă nu am, aș putea să folosesc chestia asta. Sau nu? O să folosesc o hârtie așa. Hârtiile acestea care le am în jurnal, nu știu dacă vă mai amintiți, nu sunt hârtii de mix media, sunt niște hârtii din blocuri de desen normale. Deci puteți face pe orice hârtie, mai ales că veniți cu colaje și acrilic și gesul acesta care pune foarte multă, întărește
densitatea hârtiei destul de mult, deci puteți da cu diverse culori peste. Eu îmi caut un creion și se pare că nu găsesc. Că vreau să trag o linie pe hârtia asta, să nu mai intru peste aceste găurele. Ok. Și acum să fac cu ea așa. Sau așa. Fac așa. O să tai chestiile astea. Să vedem cât de puternice sunt de fapt. Aș putea eu doar face așa. Cred că sunt destul de subțiri, nu știu dacă pot interveni cu acrilic pe ele fără să le rup. Da. Ca să nu mai decupăm cercuri sau nu știu ce, dar dacă nu aveți așa ceva, o să încerc să văd ce iese, dacă reușesc să fac. Oricum nu trebuie decât un cerc. Mie s-ar putea să trebuiască 2 sau mai mari. Dar panciul meu e la fel, e chiar mai mic decât ăsta, așa că da. Așa că vedem. Ori dacă nu, o să fac un cerc. Cred că pentru hârtia asta ar putea fi un astfel de cerc mai mare. Vedem întâi. Eu nu o să mai dau cu negru pentru acel pattern. Pur și simplu o să fac ce face și ea. Lipesc bucățile acestea de hârtie muzicală pe care le am cu note de muzică. Și mai departe mai vedem. Dar după cum ați văzut, am amestecat roșu acela cu galben și mi-a ieșit portocaliu acesta. Acolo deja are acel negru, dar noi o să încercăm să facem cu ce avem. Și cum nu am, o să folosesc doar culoarea aceasta, care chiar îmi place cum a ieșit. Acest portocaliu așa neon, strălucitor, puternic. Ok. Și o să-mi trebuiască un șervețel umed, pentru că trebuie să avem șervețele umede tot timpul când facem artă. Și acum pune destul de multă apă și folosește un capac rotund pe care îl înmoaie în această culoare. Eu nu am un capac rotund, dar am luat pe nimic de la SH și chestiile astea, special pentru
așa ceva. Nu am rotund, dar folosesc acest dreptunghi. Numai că să vedem cum băgăm chestia asta aici. Asta e interesant de văzut. Că dau cu... Fac așa, așa, așa. O să fac așa. Ha! Va ieși și stropii de rigoare. Stați că trebuie să... Pus hârtia asta de muzică pentru că și ea folosește acolo chestia asta pe care apoi o să o folosească în colaj. Ea are bucată mai mare, dar cum eu nu am, o să folosesc asta. Făcut, cred că o peliculă chestia asta. Nu contează. Ștergem. Și facem din nou. Nu înțeleg. Ok. Ok. Până se usucă toate chestiile alea, m-am tot gândit și pentru că ea folosește cercuri peste tot, deci eu nu o să folosesc cercuri și n-are rost să folosesc chestiile alea, așa că voi trasa un dreptunghi din acesta și cred că îmi trebuie numai unul și cred că forma asta este forma cea mai bună pentru că pe aceasta o folosesc. Sper să și văd ce taie aici. Ok. Și dacă nu va fi ok, adică dacă va fi prea puțin, o să mai tai o astfel de formă. Chiar dacă nu s-a uscat culoarea, eu o să lipesc dreptunghiul acesta peste culoare și mă gândesc că aș putea lăsa puțin să se vadă culoarea aceea. O să pun pe o altă farfuriuță un negru și face tot felul de semne. Culorile acestea de la Daco sunt destul de... Poate pentru că au stat la mine în atelier și a bătut soarele. Sunt destul de
închegate așa, nu sau cam întărit. Și oricât de multă apă pun, din păcate tot rămân tot așa tari. Nu știu dacă vedeți. Se vede? Se vede? O să rup hârtia asta acum, să încerc să o rup fără să rup și pătratul acela și fără să iau culoarea de pe el, că încă nu s-a uscat chiar foarte bine, dar nu mai am răbdare. Da. O să tai o bucată din acest tifon. Okay. Sunt curioasă pentru că acolo mai bine așa, mai bine așa, mai bine sus. Puțin cam mare. Ok. Bucata aceasta o pune peste tifon, dar îmi place partea asta așa. Să vedem. Că nu vreau să fie chiar dreaptă. Nu e chiar portocalie chestia asta, dar nu contează. Și vine cu acest alb peste un material. Să tai doar o bucată. O să încerc. Ia. Uite așa am stricat eu această foarfecă. Nu vreau să iasă, să se piardă pasărea. Și am, de câte ori au venit, s-au născut noi puiuți, au ieșit din găoace noi pui, am adunat aceste pene de la ei, așa că mă gândeam să pun o astfel de pană. Ea folosește inimioare din acelea din hârtie, dar mă gândeam să folosesc ceva mai organic, cum am aceste pene și îmi face referire la pasărea mea. Și cred că undeva aici ar mai trebui un negru pentru balansa puțin. O să tai negru acesta în jumătate, nu chiar jumătate. Ok. Aici este puțin cam prea gol. Și mă gândesc că am pensula aceasta care să fac
Mă gândesc să fac ceva negru totuși aici și până la urmă o să folosesc tot forma asta. Și după aia o să dau cu gesso, pentru că, așa cum ați văzut, ea are un jurnal foarte micuț, iar jurnalul meu este destul de mare. Pentru formele acestea puteți folosi și capace de la sticle sau orice forme aveți prin casă pe care nu le mai folosiți. Ok. Mijlocul acesta cerea ceva, un contrast. Și chiar așa se cheamă videoclipul, contraste. Deci, să pun acum aici, lipsește, dar o să vin cu strop din aceea, așa că mă gândesc că va fi ok. Ok. O să rup și niște ață din aceasta neagră. Ață de papiot am văzut că folosește. O să lipesc pana aceasta numai aici, în partea de jos, pentru că aș vrea să se vadă totuși pasărea aceea și, sincer, cred că mai spre mijloc așa arată mult mai bine. Acum nu știu cum se uscă lipiciul acesta, dacă rămâne transparent sau rămâne așa alb. Deja a ieșit afară pe pana aceasta. O să vedem. Dar o să-l las așa deocamdată. Ok. O să dau cu portocaliu mai mult aici pe partea asta a dreptunghiului. Deocamdată o să las așa și vine cu un creion acuarelabil negru. În jurul. Ok, și mai face și niște cercuri. Acum eu să fac cercuri sau pătrate? Cred că o să fac și eu tot cercuri, ca să fie mai multe forme. Pentru că acest carton este destul de negru și ea, chiar dacă are acel pattern pe cartonul acela negru, are patternul cu alb, tot dă cu gesso peste. O să vin și eu cu gesso peste acest negru,
să-l facem puțin mai decolorat. Ok, și cred că aș veni și peste acesta. Ok, acum o să stropesc puțin. Să pun și o să stropesc cu portocaliu. Cred că am stropit prea mult. Ok, aici mi se pare culoarea mult prea puternică și am acoperit destul de mult dreptunghiul acesta, așa că eu aș da peste această bucată de hârtie muzicală cu puțin strat de portocaliu, ca să balancez puțin ce este în partea cealaltă. Acum, sigur, nu o să obținem toți același lucru, de asta vă încurajez să faceți ceea ce vă place, pentru că ăsta este și scopul, stropi tot. Noroc că sunt în atelier și pot să fac o mare mizerie, că altfel ar fi fost dezastru în casă. Da. Dar totul se șterge. Ok, acum în acest stadiu am mai dat cu un ton mai jos acest negru. Cred că ar trebui și ceva stropi negri, căci tot am făcut curățenie. Numai pe mine să nu sară, important. Okay. Ups. Ok. Da, să vedem. Așa. Tot mi se pare că aici în mijloc aș vrea să mai am portocaliu care lipsește. Așa că încerc să văd ce pot obține cu chestia asta. Sincer, portocaliul ăsta în dreapta se pare puțin cam tare și ia de la punctul focal care e ăsta. Și mă gândesc dacă nu cumva
aș vrea să adaug o altă pană din aceea de care am. Am această cutie cu pene pe care le-am tot adunat de-a lungul anilor de la pui și mă gândesc că poate printre ele găsesc ceva care să-mi placă, pentru că nu vreau să acopere total portocaliu acela. În altă farfuriuță o să pun puțin gesso, pentru că nu vreau să acopăr, vreau să dau câțiva stropi. Acum am penele acestea care pe acestea le am de la Pepco. Erau de lipit pe ouăle acelea de Paște și sincer nu știu cum se lipesc. Sincer, oare din acelea care se transferă? Mă gândeam că ar arăta bine aici așa. Nu știu cât se vede pe cameră, așa sau invers. Acele pene pe care le-ați văzut le-am pus înapoi pentru că nu îmi plac. Nu știu exact cum se transferă și se vede partea aceea lucioasă și sincer n-aș vrea să se vadă. Am aici însă destul de multe acțipilde din acestea. Și mă gândesc că poate găsesc ceva printre ele. Nu vreau să ia de la acea pană, care sincer acum mi se pare puțin cam prea mică, dar după cum ați văzut alta nu am. Aș putea să mai pun încă una eventual pe lângă ea și poate o să fac asta. Să folosesc citatul acesta. Cum stă? Ba. Ia să încerc să mai pun și pana cealaltă mai mare. Să vedem cum arată. Căci poate balansează mai mult. Aș pune undeva aici.
Așa arată. Sincer, chiar îmi place și puteți folosi, după cum ați văzut, și orice găsiți. Prin parcuri, prin grădini, pene, ați văzut, am folosit și, n-ați văzut, dar o să vedeți, am folosit și frunze. Așa că îmi place mult cum a ieșit. De la ce a pornit Șanuchi și la ce am ajuns eu, cu tot o altă treabă, dar nu mi-a luat nici foarte mult, cred că vreo 2 ore mi-a luat să fac chestia asta și mai mult pentru că am căutat penele acestea, că altfel o terminam de mult lucrarea, dar da, chiar sunt încântată. O să o pun în jurnalul de artă și o să am toate aceste colaje și pe site, dacă doriți, ca și printuri, dacă doriți să le folosiți în jurnale sau să le înrămați cum vreți. Dar chiar vă provoc să faceți așa ceva, sincer, vă ajută foarte mult, mai ales hobby-urile acestea. Sunt încântată de ce a ieșit. Așa că o să mă duc să editez videoclipul trecut, de ieri, care trebuia să-l fac ieri. Și noi o să ne vedem mâine, sper. Dacă o să fie frumos, o să fac după masa ceva. O să vedem cât de rapidă o să fiu de data aceasta. Oricum, de la cât am stat alaltă ieri toată ziua să fac un colaj la 2 ore acesta, zic că m-am îmbunătățit. Așa că pentru a ne provoca mintea, poate o să încerc și chestiile acelea de a folosi ce am în cutia aceea cu efemera pentru jurnale și să fac ceva în 15 minute. Să vedem cât de rapidă sunt. Așa că o să mă provoc singură și o să vă provoc și pe voi. Și dacă faceți orice fel de lucrare, în descriere o să aveți linkurile la Facebook și Instagram. Așa că aștept să văd ce faceți pe data viitoare.